Bună tuturor! În filmulețul de astăzi vă voi prezenta prima motocicletă. Acest model este un Aprilia RSV 1000 tonul RP, an fabricație 2006. 1000 cm3, 2 cilindri. Motorul vine de la Rotax. Foarte mult cuplu, 110 Nm, 135 de cai, undeva la între 7000 de ture cuplu și 8000 cai. Trompetele de admisie a aerului foarte lungi, filtrul de aer foarte mare, are înăuntru un fel de restrictor pentru ram aerul care vine de afară, ca să creezi un flux de aer, să nu vină aerul cu viteză foarte mare și să n-aibă o anumită direcție, că atunci n-am rezolvat nimic. Motorul se turează foarte rapid, consumul este pe măsura accelerației. Acest motor nu consumă puțin. Se poate scoate minim 8 litri. Având în vedere că acest motor este servisat de mine, l-am readus la starea stock. A avut câteva căcaturi, mizerii schimbate. Mulți cred că dacă pui filtre sport și pui tobe sport și nu schimbi softul și în stânga și în dreapta și umbli la admisia aerului, cred că câștigi cai. Cea mai mare prostie, pierzi cai și cuplu. Acum motorul revenind la starea stock merge foarte bine. Nu o să-l pornesc pentru că în Germania este interzis ca un autovehicul sau vehicul care stă pe loc să fie pornit, să meargă motorul. Se poate vedea bine că sunt în Bavaria, Alpii bavarezi, da? Am ieșit la o tură să rup străzile din Alpii bavarezi. Ce pot să mai spun despre motor? Are prima generație de injecție montată pe Aprilia, nu mai țin minte exact ce tip de injecție este, cred că cu calculator Bosch. Pe spate are telescop cu gaz de la Sachs, pe față Bitubo, furca pe față este upside down, este foarte bună. Sistemul de frânare vine de la Brembo, atât fața cât și spatele, nu are ABS, are furtune de frână din oțel. Ambreiajul este hidraulic, am schimbat pompa hidraulică pentru că cea stock făcea probleme și a început ca să curgă. Aici se poate vedea noua pompă. Mergem puțin la bord foarte frumos. Bord frumos pentru cei care adoră generația aceasta de motocicletă. Pentru cei cu motociclete noi este un bord urât. Această motocicletă face parte din categoria ori o iubești, ori o urăști. Eu o iubesc. Este plină de tehnologie și este foarte bine gândită. Să ne uităm doar la frâna pe față, la pompă, da? Avem aici, după cum se poate vedea, avem bleederul. Deci pe aici putem lăsa lichidul afară de frână. Câte motoare au chestia asta? Japoneze, foarte puține. Avem chiar și un stabilizator pentru ghidon, pentru că motorul fiind în V, fața este foarte ușoară și astfel se ridică foarte ușor într-o rată. Ce mai pot să zic despre acest motor frumos este că am mai schimbat la el cablurile de pornire, în total 4 cabluri, cablurile de minus, am pus releu de 150 de amperi față de cel de 50 original și am schimbat bateria de 230 de amperi față de cea de 180. Investiție totală undeva câte 400 ceva de euro, manoperă nu, pentru că am făcut singur, am schimbat uleiul în alta. Da, acest model se învârte undeva între 2500 coteți, gunoi, pișat, căcat și maxim 8000-10000. Modelul acesta pe care l-am eu se învârte undeva între 7 și 8000 din cauza kilometrilor. După cum puteți vedea, arată ca nou, nu a fost scăzut, totul este original, se află în stare stock. Această motocicletă așa va fi și ținută. Am luat această motocicletă pentru că doream de mic copil să cumpăr acest motor Rotax.
când am ajuns la maturitate și m-au dat bani afară din casă, bineînțeles că am cumpărat-o și această motocicletă o voi ține pentru că sunt sigur că în 10 ani, dacă o să mai trăiesc atâta, o să o iau pe a dublu sau chiar triplu. Este o motocicletă de colecție. Deci puteți observa cum arată. Nu se poate compara cu gunoaiele astea noi, fără formă. Asta e ca o fată de 18 ani cu forme, ca o lebeniță. Deci, foarte tare, din punctul meu de vedere. Ce mi se pare ciudat la ea, ambreiajul nu este chiar wet, nici chiar uscat. Are aici jos un rezervor de ulei, de unde prima pompă își ia uleiul și îl trimite în motor și a doua pompă îl trimite înapoi. Da, cam asta e tot. Asta a fost prima motocicletă. Vor veni videoclipurile cu următoarele, mai am încă 3. O zi bună tuturor și spor la făcut bani!